Bine ați venit la noul nostru video din Budapesta. Am început dimineața admirând frumusețea Parlamentului, una dintre cele mai frumoase clădiri din lume. Apoi ne-am teleportat la propriu, la New York Cafe, unde am savurat o cafea delicioasă și am admirat această locație pe care trebuie neapărat să o vizitați. După aceea ne-am teleportat la prânz, din nou, la Haro Cafe. Mai apoi am continuat cu o vizită la Bastionul Pescarilor, unde am admirat panorama impresionantă a orașului. După, am făcut o plimbare pe străzile orașului, fiind un mod perfect de a descoperi orașul și arhitectura lui. Iar, pentru final, am încheiat ziua cu o croazieră romantică pe Dunăre, admirând iluminatul orașului. Trebuie neapărat să vă uitați până la final, o să vă arătăm ce frumos este acest oraș și cât am plătit pentru fiecare activitate în parte și dacă merită. Wow, ce-am primit? Ce s-o teleportat, ce tare! Cred că e ceva din viitor. Ceva ceas pare, hai să văd. Hai să închid ăsta. E ceva bilețel. El zice, acest ceas o să te ajute să călătorești mai ușor și să faci video mult mai rapid. Oh, ce tare! Pune-l pe mână să încerci demo-ul. Hai să vedem. Deci tare, probăm repede. Bun. Îl pornesc. Mă apare start demo. Așa, bun. Start. Oi, ai, e viața mea! Băi, ce nebunie! Deci, chiar m-am călătorit de acolo, de aici, la demo. Deci o să fie mega interesant. Hai să văd dacă pot să merg să mă schimb și să mă pregătesc pentru mersul la Budapesta. Hai să vedem. Deci pun data de mâine, Budapesta, start, zice 3, 2, 1. Oh, ce tare, incredibil! Deci cred că o să fie mega tare la Budapesta, hai să vedem dacă pot. Deci Budapesta, ok, 3, 2, 1. Vai, e viața mea, de unde am ajuns? Unde am ajuns? Am ajuns, deci am ajuns în Budapesta, nu vine să cred. Deci nu vine să cred că ceasul ăsta funcționează, deci care l-am primit. Deci chiar merge. Deci o să fie, revoluționează viitorul călătorilor și a filmat vlogurilor. Uite-te aici. Hai să vedem. Hai să văd dacă mă întâlnesc. Restul ar veni și ei să ajuns cumva. Cred că eu venit cu mașina asta vreo 5-6 ore. Hologram program activated. Hologram program deactivated. Vedem dacă am ales bine. Hai să deschidem. Ia, acolo e bine. E bine, la New York Cafe ne aducem. Hai să ne teleportăm. Haideți, trebuie să fim toți aproape în zonă, lângă unul lângă altul. Bun. Să ne ținem de mână. Hai. Și când zic eu, când apese pe buton că aleg locația, trebuie să sari în sus, că așa e. New York Cafe, start, 3, 2, 1 și... Poate să ne obișnuim cu puterile astea. Hai să mergem. Mergem? Da, mergem. Hai să mergem. Deci am venit la o cafea să stăm aici vreo jumătate de oră la caut. Dar cea mai frumoasă cafenea din lume. Da, îți dai seama. Uite aici. Deci că ești în biserică aici. Nici în biserică au și așa. No, deci ce zici asta? Că noi suntem aici de 10 minute și tot îi bagă pe alții. Pentru că suntem 4 și e mai greu să găsești o masă de 4. Bosăilor, ne vedem la final. Merge. Apoi nu, serios, nu stăm aici. Puteau să lipească aici și mesă. 4. Yes, thank you. Hai că am prins loc. Mergem jos, uite aici ce frumos, coborâm. Zici că mergem aici în palat, luăm cina, luăm cafea. Numai la mâncare mă gândesc. Oh, dar e fain aici, o să... Direct aici lângă bufetul suedez. No, eu de cum e să fii din nou la New York Cafe după o așteptare de, nu știu, poate 25 de minute la coadă. Nu trecut repede. Nu știu, e foarte faină locația, dar țin minte că cafeaua nu poți nu știu ce, da? Lasă că o să iei cafea cu foiță de aur, chestii, etc. Nu, o să-mi iau simplă. Nu, bine, pa.
Ne-au venit Cafeluță. cafeluță și ciocolată caldă cu un biscuițel. Toate acestea au costat nu mai mult decât extra frumoasa sumă de, nu știu, 40-50 de euro lejer. Ce ziceți? Hai să ieși ceva pentru 3 poze. Da, de ce? Să măcar să o savurăm. Eu zic că să o savurez cafeaua asta de 50 de lei până... O fost să pun 5 euro cappuccino-ul meu. Nu ți-ai pus, nu s-a rău că nu ți-ai pus foițe de aur. Nu pare rău. Deci nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să împărtășiți videoclipul cu cât mai mulți prieteni pentru a nu pierde următoarele vloguri despre Budapesta și o să urmeze în 2 săptămâni jumătate primul nostru video din Statele Unite ale Americii, New York fiind prima locație. Să mergem la Hard Rock Cafe acum, rapid, selectăm 3, 2, 1, să-ți luăm din mână 3, 2, 1 și... Oi! Hai să mergem, am ajuns bine. Ce și magazin. 4 person. You would like to eat? Yeah. Yes. Actually, there will be some waiting time for the table, and it's at least 35 to 40 minutes at the most. 35 minutes. Okay. Okay, let's go outside and discuss already. Let me know if Yeah. Thank you. Băi, deci 40 de minute. Ne vă luați un tricou, bossa? Mie place, dar nu știu dacă merită. Da. Deci, fel total, ne-am teleportat deja, ne-am folosit o teleportare pe ziua asta degeaba, că nu putem să mâncăm acolo. Unde mergem acum? Nu știu, căutăm ceva, dacă nu tradițional, merem la un gulaș, dacă nu asta e. Hai că vă anunțăm imediat să vedem ce facem. Deci până la urmă am prins. Deci până la urmă a fost gol. Deci a fost gol și că nu-i nimeni. Hai de viață. Da. Bine că nu ne-am dus. Eu nu înțeleg. Eu așa și-a bătut joc de noi. Deci și-a bătut joc de noi aia, mă. De ce nu înțeleg? Deci uitați-vă, restaurant, e gol. La Rock Cafe. Și mi-au zis că 40 de minute. Deci o să... Da, o să ne pună să așteptăm, ne-au văzut așa fraier. Deci pentru asta dau o să ia mai puțin review. Dar serios. Da, e gol aici, mă. Bine, sunt rezervate, vezi? Nu, poate că poate am făcut cu noroc și că au plecat mai repede, știi? Poate ți-au zis maxim, da. Da. Bun, bine că am prins. Ne vedem imediat să vedem ce mâncăm. Poate băgăm și costiță. O venim mâncarea. Mi-am luat ceva quesadilla. Arată bine, sper să fie bună. Cam miezul, mi se pare. Da, de unde? Eu mă satur. Tu, Ghena, de ce? Ce Dumnezeu să ai? Baby shrimp, cred că, uite ce mici sunt. Ah, zine aia micuț. Super mici. Tu n-ai crezut că e baby shrimps, ha? Nu am reușit să creadă. Eu mi-am așa și la salată, că știu că diseară bag caspartul la Ungarii cu bistră. Eu vă urez poftă bună. Hai să iem în întârziere, trebuie să merg la Bastionul Pescarilor, că deja te întârziem la croazieră. Ha? Și hai sărim, ne ținem de mână, 3, 2, 1 și... Unde am ajuns? Deci uite, e un șoim, e imens, ai de viața mea. Ce fain e. Cum să fie aici? Bă, câtă lume e aici, incredibil. Uite-te. Bă, deci e extraordinar de multă lume. Cum e? Expectations reality, trebuie să știi. Cred că trebuie să vii de dimineață. Da, deci nu, e dezastru, nu? Da. Adică nu ai loc nici să faci o poză, nici... Ne trezim mâine dimineață la 7 și venim? Nu.
Deci gata, cred că e ultima dată mai venim aici, că deja am fost de mai multe ori, cam plin. N-ai ce, nu se mai merită. Dar e frumos. Da, nu, e fain, nu zic nu, dar nu. Nu vă faceți poze cu vulpul. Deci l-a dus la baie și o lăsat vulturul singur. Hai să vedem ce face. Îl lăsat cum îl lăsăm noi pe Charlie, gen și la un magazin, când îl legăm afară. Da, hai să vezi. Ia, deci vulturul ăla e singur, ia, uite. Dar uite-te că nu vede, hai să vezi. Are ceva ochelari pus. Deci uite-te. Deci a pus ochelari. Săracul. Deci uite-te. Nu vrea nimică. Dar și de sare de aici, știi că ne scoate ochii. Dar de-aia i-a pus, ca să nu, știi? Săracul. Deci după ani și ani am ajuns și noi la vapor. Am venit 40 de minute pe jos, not bad. Nu vine să Da. Nu mai simt degetul de la piciorul mic. Nu știu exact care e fapt. Dacă e rest... Dai toate patru? Da, am codul QR, e ok. I have 4. Thank you. It's okay, Popo. N-are sachet. Am ajuns pe navă. Cum e acum să fiți pe navă? Se stinge becul. Deci pornim. Uite ce fain să... Eu mă duc afară. Să vedem. Un pic înăuntru să vedem ce fac și fetele. Da, cam aici înăuntru, ai niște mese, frumos. Și nu, poți să-ți iei ceva restaurant, e fain. Ai fost afară? Da, a fost ce atmosferă. Da, frumos, e fain, țipe, așa, dar nu e așa, frig chiar e ok. Da? Deci pentru 5-6 lei chiar se merită, 5-6 lei. Da. 6 căciulă, mega fain, deci așa un vai fain am avut afară, incredibil, știi, deci chiar recomandăm să luați biletul pentru croaziere de pe getyourguide.com, acolo găsiți mereu pentru orice fel de activități și mai bune prețuri. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați like și subscribe, ne vedem în video următor, pa, pa!